Da, bună ziua, sunt șef Daniel, bucătar belgo-francez. Astăzi vă prezint un masterclass din regiunea Franța, specific la Provence. Prima rețetă va fi la supa au pistou, adică ciorba cu busuioc. Știu că este pentru voi în România un pic bizar, dar este o ciorba specific francezesc, că se fac specific în sudul Franței, adică în Provence. Este compus de dovlecei zucchini, ceapă, morcov, panceta, fasole roșie, fasole alb, fasole galben, paste, cartofi roșii și două feluri de brânză pentru un pistou, în italien pesto. Este le cousin, adică nepotul lui, în limba italianescă. Prima se fac, înainte la loc de bagă apa, se fac un stoc de pui, este mai gustos că apa de la robinet ou de la cuvetă. Donc, să tăiem legume. Ca toate legume va fi tăiat, să le calzească cu un ulei de măslin de calitate foarte bun, un ulei de măslin AOC, adică de regiune delimitată din Franța. Am pregătit un pic de usturoi, am scos germene de la mijloc pentru că germene se dă un gust amar la usturoi. La fel să le tăiem grosier așa. E supa de busuioc este o rețetă foarte tânără, adică prima rețetă care a fost scris pe un carte a fost în anii 1931. Donc se vede că este foarte tânăr. Ok. Luat ulei de măslină, adică 2 linguri de ulei de măslină, să bagă ceapa, să le calzească ceapa și morcov. O zi înainte am gătit fasole uscat alb și fasole roșii, pentru că pot să știg un pic de timp. Am decojit roșii, să vedem cum va fi foarte gustos o supă de pistou. Se mănâncă exclusiv în vară, pentru că sunt legume de vară și este mai bine că se mănâncă vară. Dar este singura supă că pot să mănâncă rece, adică sau cald sau rece. Bag un pic de usturoi. Să bag un pic le codița de busuioc, pentru că busuioc, just codița la început, busuioc proaspăt să le bagă la final, pentru că este foarte delicat și este mai bine că să le bagă la final busuioc, pentru că tot arom rămas în supă. Voilà. Sunt călzit, adaug supă de pui. Așteptăm că să roclocot. După să adaug dovlecei zucchini. Între timp să tăiem cartofi. Tot timpul o macedoană de legume, adică 1 cm pătrat. Le legume se mette pe rând în supă, nu totodată. Pentru că rămasă întreg, adică si tu bagi cartofii și legume deja gătite acum, rămasă nimic la final. Între timp pot să pregătesc un pesto sau un pistou, cum doriți dumneavoastră. Am nevoie de ulei de măslină, un pic de muguri de pin, busuioc, usturoi și parmezan. Aici avem aproape 30 de grame de frunze de busuioc. Patru 5 de usturoi, 5 grame de muguri de pin, parmezan
și ulei de măsline. Eu fac o pastă voilà, e un pesto făcut foarte bine. Se le pastrează până la final. Morcov și ceapa s-a calit deja un pic. Adaugă cartofii. Între timp să taiem roșii. Să bag un pic de sare. Un pic de piper. Să vă bag un pic de stoc de pui. Acum să adaugă dovlecei. Să pregătesc o julienne de pancetta, pentru că la pancetta se le bagă la final, adică aproape la final de tot. Aici avem 100 de grame de pancetta. Să controleze tot timpul si zama nu se scade foarte mult. Fac un test de legume, si legume sunt rămase crocante, pentru că pot să bagă paste. Da. Acum pot să adaugă paste. Așteptă 2-3 minute. Adaugă legume, adică fasole roșu, fasole alb, fasole galben, s-a scăzut foarte mult, adaug un pic de apă pentru că va rămas foarte multe legume fără zamă. Adaug pancetta și roșii. Dar pistul sau pesto se bagă la final de tot. Pentru că sinon aroma de la busuioc nu rămas. Faut que se guste aroma de busuioc, e foarte important. Voilà. Acum se lasă fierbe încet, 35-40 de minute, timp că toate legume, adică le morcov, cartofii, paste sunt bine gătite, pentru că fasole albe și fasole roșii les am gătite înainte. Așteptăm 35-40 de minute. A trecut 35-40 de minute. Supa au pistou e gata. Acum se termin pentru să le servesc. Donc, bagă tot pesto că am făcut înainte, bagă tot în el. Cu un polonic amestecam, însă tot pesto, adică pistul rămas foarte arom, tot rămas arom de la busuioc în el, pentru că e un condiment foarte delicat. Ați văzut că nu se fierbe, rămas călduț.
se servesc cu pesto separat, un pic de brânză mimolet, este o brânză olandeză, dar se merge foarte bine cu ciorba, și ardei roșu uscat foarte puternic. Voici la soupe au pistou. Bon appétit, bien sûr.